campanie electorală. Nu erau mulți în organizație și acum au venit toți că s-a apropiat alegerile la Ciolan. Nu sunt. Și a deja am avut cu ei. Dar văd că ăștia de la București, mai ales că există o tipă la 40 de ani nemăritată, Andreea Băluță, care e pe organizația locală, cu care am avut un schimb de replici și de așa, că e mult inferioară mie, nu cum mă laud, locul, da? Așa. Și față și de alții, care nefiind măritată, eu cred că umblă cu toți ca să-și atingă scopul, adică înțelegeți ce vreau să spun. Da. Nu bag mâna în foc, dar asta e impresia mea. Așa, pentru că văd că și Alexandru Săraru, despre care aveam o impresie foarte bună, de când este în aceeași cască cu ea, cu amantul ei și cu așa, se poartă urât cu mine. Că adevărul supără. Și adevărul așa. Și văd că este lungă cu... Așa, deci de-aia v-am întrebat, pentru că sunt mulți care tot așa sunt cu studii superioare, ca mine, cu vechime, cu viață, cu experiență de viață, care cărora nu le place de această fată și mai ales de amantul ei, care este un om simplu, fără prea multă școală, din Valea Călugărească, dar se duce cu Săraru. Îl știți pe Alexandru Săraru? Că dacă am 4 luni, băgați. Da, dar e bine să veniți pe la ședințele astea, să vedeți cum se discută. Alexandru Săraru este, cum să zic, el zice că a fost profesor de matematică, nu știu. Dar e și un scriitor care scrie foarte bine. Nu știu asta. Ce face? A adormit la volan? Am plecat, am venit pe 6 mai, dar am plecat de aici, din față de la Parlament, când am făcut protest. Nu ne-a dat nimic. Și acest Alexandru Săraru mi-a dat cartea lui. M-am născut o secundă mai târziu. Scrie foarte bine, un tip foarte istesc și glumeț. Când am fost la Alba Iulia acum 2 ani cu ei, de 1 decembrie, că de 1 decembrie au merge la Alba Iulia. Așa, am râs. Și am zis, zic, uai, ce profund ești când scrii și ce glumeț ești acum. Zic, îmi place ca om, nu așa, ca să-l fac ca așa. Că am aflat că e divorțat și el, dar are un băiețel de 7 ani și e mult mai tânăr ca mine. Și acum, de când e cu ăștia, se poartă urât cu mine. Dar pe nimic, i-am cerut audiență lui George Simion. Și a zis că nu are timp deocamdată și o să intru să vorbim între patru ochi, să-i spun eu ce se întâmplă la Ploiești, în primul rând. Da, mai ales că Săraru e bucureștean și am auzit, lumea vorbește că vrea să candideze ca deputat de Prahova, deci trebuie să-și facă ca altfel. Axinia n-a fost deputat, e deputat de Prahova, dar are buletin de IFOR. Și când i-am făcut campanie și am întrebat pe unul din Câmpina, de ce candidează, că n-are voie din alt județ, ci pentru că nu e nimeni deocamdată care să aibă bani, că trebuie bani pentru campanie electorală. Eu ați auzit că am fost consilier. Văd că numai eu. Am fost la Boldești, dar la Boldești mă cunoaște toată lumea și am lucrat și în învățământ, șefă la atelier mecanic. Și știți că în localitățile astea te cunoaște lumea, mici. Da. Și n-am dat niciun ban ca să fac campanie electorală, însă am muncit de la lipit de afișe până la organizare de evenimente. Așa, am muncit cât mi s-a cerut. Deci, și le-am spus și acum. Îi iau decât cardul. De ce? Deși să fac întâlniri unde să dau bani mulți, eu știu mult de ce se întâmplă. Dacă trebuie să veniți și la ședință. Dacă vreți să vă cunoască sau vreți să candidați pentru ceva, păi atunci de ce veniți acum la cursurile astea? Eu vreau pentru Consiliul Județean, consilier, da? Da? Dumneavoastră? Eu spun sincer că nu vin degeaba să pierd timpul pe aici. Dumneavoastră? Deocamdată sunt la început. Nu, păi la anul sunt, păi da, dar știți că nu jocurile
se va pune meritocrație, oamenii vechi, oamenii care au muncit, oamenii fideli. Dacă veniți pe ultima sută, de-aia vă zic, veniți la ședințe. Nu se anunță ședințele? Că pe mine m-a dat afară Băluță din toate. Am rămas numai cu ăla cu 1 decembrie. Eu știu că e anunță. Când sunt ședințe numai de BEX, adică birou, că am fost președinta organizației de femei, de atunci m-am certat cu ea, pe Prahova, și ea și mi-a zis că nu eu singură, cu aprobarea lui Axinia și a lui Săraru. Zic, da? Deci ce nu m-a vorbit Axinia și Săraru cu mine să-mi spună motivele? Tu m-ai scos după grupuri. Nu Axinia, nu Săraru. Pe tine am văzut când a zis Andreea Băluță a eliminat-o pe Gabriela Dobre. N-am văzut că a scris Săraru. Nu scria acolo, că ați văzut că se scrie când te dă afară. Uh-huh. Zic, nu știu, o avea dreptate că ai vorbit cu ei. Dar eu vroiam ei. Vedeți? Și de-aia vreau. Audiență direct la Simion. Vorbesc cu Simion și mi-a zis să-i spun. Zic, nu, că nu cred că ești tu. Că mi-a scris acolo pe Messenger că eu sunt. Nu cred. Eu cred că sunt oamenii tăi. N-ai tu timp să răspunzi la atâtea mesaje. Eu vreau să ne vedem face to face. Și între patru ochi. V-am speriat? Nu, nu. Sunt o femeie cu experiență de viață, de așa, cu... Am și o vârstă ca să pot să știu și să-mi dau seama de oameni și de tot. Și, dar în același timp, cum au observat unii din partii, sunt foarte corecte. Și cred că și asta deranjează, că sunt corectă și că sunt și... Știu multe. Proștii, întotdeauna, și o să vă dau... Vor să elimine pe aia mai de, care îi simt mai deștept decât ei. Proștii așa fac. Îți dau seama că sunt inferior. Uh-huh. Da, nu mai zic nimic. Că v-am făcut deja ca fumare, nu? Nu, nicio. Nu mai zic nimic. Ce să vă mai spun? Dar eu, pe Angie Mateescu, știți? Tot din Ploiești? Nu știu, dacă e... Ea e în Germania acum și pe ea a dat afară, dar vreau să spun că a fost și a fost consilierul lui Axinia, adică multe cuvântări ea le-a scris. E inginer la fel ca mine și Angie, că eu sunt inginer, dar acum lucrez, că nu mai vreau la mafioții de patroni români. M-ai opris puțin căldura sau dumneavoastră vă e frică, sunteți între cum eu sunt. Așa. Aici unde suntem, pe bulevardul Victoria Socialismului, nu? Că pe asta e. Eu am fost prima dată, sunteți mult mai tânăr ca mine. Cu mama și cu tata când s-a construit, când a venit tata să ne aduc, să ne uităm la Parlament, Casa Poporului, să ne uităm așa, pe afară, după ce s-a construit, ne-a dus și ne-a privat. Și acum... Să încerc să întorc aici. A, vreți să întoarceți? Când aveți unde? Ca să... Da, da. Păi nu, că mergem pe DN, nu pe autostradă, că autostrada ne lasă... Da. Ne lasă cu DN, lasă. Așa, foarte bine. Bravo, și eu am permis. Dar după ce m-am măritat, eu am zis, am pus casa. Am așteptat ca el să ia mașină, dar dacă i-a plăcut băutura, n-a luat mașină și l-am lăsat cu băutura. Da, și am o fată de 20 de ani, ca să vă spun, studentă aici la ASE, la Relații Economice Internaționale și face facultatea în limba engleză. Bănuiesc că aveți copii. Hmm? Da? Nu, no, nu, no, nu. No. A, nu sunteți căsătorit? Nu, no, nu. No. Că de-aia, când am văzut că nu prea vreți, știu că sunt... Unii bărbați care nu ia femeia pe ei, dacă soția e prea geloasă. Da, ia, v-am întrebat, că v-ați dat așa din cap, zic, ne vede pe urmă, eu nu vreau, eu nu stric casa nimănui. Nu sunt de principiul ăsta, chiar dacă sunt singură acum, că nu mai îmi trebuia la oară măritești. Mi-a ajuns odată, prin câte am trecut. Sau dacă va fi, va fi numai la biserică, nu cu acordul celor de primărie. Va fi numai în fața lui Dumnezeu. Atât. Nu mai trebuie să trec prin tribunal. Divorț, partaj și toate alea. Am pierdut prea mult timp acolo.
ca să mai trec vreodată prin așa ceva.